Posibilitatea de a ști unde se angajează absolvenții, câți dintre ei ajung să aibă un loc de muncă și câți dintre ei ajung să aibă un loc de muncă bine plătit, este foarte importantă. Pentru universități, pentru statul român, dar și pentru fiecare elev, pentru fiecare elevă de liceu care se uită la decizia asta, o decizie în care adesea investesc banii părinților, o decizie pe care adesea o susțin și cu un loc de muncă cu normă parțială, ca să poată să se susțină prin anii de facultate, pentru că bursele sunt insuficiente și locuirea, dacă nu prin loc la cămin, a devenit extrem de scumpă. Este o lege pe care de altfel am depus-o împreună cu colega mea, senatoarea Silvia Dinică, la propunerea mediului de afaceri. Legea a fost respinsă în Parlament, dar iată ce veste bună, este preluată în ordonanța de urgență de către guvern. Nu ne supărăm atâta timp cât se întâmplă. E foarte important însă să se întâmple rapid, pentru că în momentul de față avem cea mai mare rată de șomaj în rândul tinerilor din toată Uniunea Europeană. În același timp în care majoritatea angajatorilor privați ne spun pe toate canalele posibile că au o criză de resursă umană și că nu mai găsesc oamenii pe care să se poată baza. Au publicat și cercetări care susțin asta. Statul român vede și el în propriile date că avem această situație foarte, foarte periculoasă pentru economia din România. Deci e important să se aplice repede. De asemenea, o soluție bună este mărirea practicii și dublarea numărului de internship-uri. Camera Deputaților o să aibă un număr dublu de internship-uri în toamnă. Asta, evident, nu poate să rezolve problema națională. De asta, legea noastră, care a trecut în unanimitate de Senat, de dublarea numărului de internship-uri în instituții și în mediul privat, este o lege pe care avem nevoie să o ducem la bun sfârșit și în Camera Deputaților cu vot final până la sfârșitul sesiunii parlamentare, ca vara să fie un moment bun pentru acești tineri să-și crească experiența și prin asta viitorul salariu.